Să plinim rugăciunea noastră Domnului. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce sunt puse înainte Domnului. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, la Domnul să cerem. Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, la Domnul să cerem. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și într-o pocăință au săvârșit, la Domnul să cerem. Sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere neînfruntat în pace și răspuns bun la fricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Mântuiește-ne pre noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Cu îndurările unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Duhului Tău. Să ne iubim unii pre alții, ca într-un gând să mărturisim. Pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, treimea cea neoființă și nedespărțită. Ușile, cu înțelepciune să luăm aminte. Spre Trunul Dumnezeu, Tatăl Atorțitor, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut,
care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a trupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc în botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte, Sfânta jertfă în pace o aduce. Mila păcii, jertfa laudei. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi, cu Duhul tău. Sus avem inimile. Avem către Domnul. Să mulțumim Domnului. Pe tine a te binecuvânta, pe tine a te lăuda, ție a-ți mulțumi, ție a ne închina în tot locul stăpânirii tale, că tu ești Dumnezeu negrăit și necuprins cu gândul, nevăzut, neajuns, pururea fiind și același fiind. Tu și unul născut Fiul tău și Duhul tău cel Sfânt. Tu din neființă la ființă ne-ai adus pe noi și căzând noi iarăși ne-ai ridicat și nu te-ai depărtat pe toate făcându-le, până ce ne-ai suit la cer și ne-ai dăruit împărăția ta ce va să fie. Pentru toate acestea mulțumim ție și unuia născut Fiului tău și Duhului tău celui Sfânt, pentru toate pe care le știm și pe care nu le știm, pentru binefacerile tale arătate și nearătate ce ne s-au făcut nouă. Mulțumim ție și pentru liturghia aceasta pe care ai binevoit au primit din mâinile noastre, deși stau înaintea ta mii de arhangheli și zeci de mii de îngeri, heruvimii cei cu ochi mulți și serafimii cei cu câte 6 aripi care se înalță zburând. Cântarea de biruință, cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Sfânt, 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 Domnul, Sabaot, plin este cerul și pământul de slava ta. Osana celui dintr-o înălțime, bine este cuvântat cel ce vine într-o numele Domnului. Osana celui dintr-o înălțime,
Aceste fericite puteri și noi, iubitorule de oameni, stăpâne, strigăm și grăim: Sfânt ești și preasfânt, Tu și unul născut Fiul Tău și Duhul Tău cel Sfânt. Sfânt ești și preasfânt și slava Ta este plină de măreție, că Tu ai iubit lumea Ta atât de mult, încât pe unul născut Fiul Tău L-ai dat ca tot cel ce crede într-Însul să nu piară, ci să aibă viața cea veșnică. Și acesta venind și toată rânduiala cea pentru noi plinind, în noaptea în care a fost vândut, mai degrabă când el însuși s-a dat pe sine pentru viața lumii, luând pâinea cu sfintele și preacuratele și fără prihană mâinile sale, mulțumind și binecuvântând, sfințind și frângând, a dat sfinților săi ucenici și apostoli zicând: Luați, mâncați, acesta este trupul meu, care se frânge pentru voi, spre iertarea păcatelor. Asemenea și paharul după cină zicând: Beți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu, al legământului celui nou, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Această poruncă mântuitoare și de toate cele ce s-au făcut pentru noi, crucea, mormântul, învierea cea de-a treia zi, înălțarea la ceruri, șederea cea de-a dreapta și cea de-a doua slăvită iarăși venire, ale Tale, dintr-o ale Tale, Ție aducem de toate și pentru toate. Încă aducem Ție această slujire cuvântătoare și fără de sânge și Te chemăm și Te rugăm și cu milință la Tine cădem. Trimite pe Duhul Tău cel Sfânt peste noi și peste aceste daruri ce sunt puse înainte și fă pâinea aceasta cinstitul trup al Hristosului Tău. Amin. Iar ceea ce este în potirul acesta, cinstitul sânge al Hristosului Tău, Amin. prefăcându-le cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. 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 Ca să fie cel care se bucură și spre trezvia sufletului, spre iertarea păcatelor, spre părtășia cu Sfântul Tău Duh, spre plinirea împărăției cerurilor, spre îndrăznirea cea către Tine, iar nu spre judecată sau sândă, că aducem Ție această slujire cuvântătoare pentru cei adormiți într-o credință, strămoși, părinți, patriarhi, proroci, apostoli, propovăduitori, evangheliști, ucenici, mărturisitori postnici și pentru tot sufletul care se desăvârșește în credință.